Seria Regăsirea puterii interioare. Cele 5 răni esențiale, rănile care ne conduc viața din umbră. Episodul 5. Rana de nedreptate. Când ai deveni rigid ca să supraviețuiești. Rana de nedreptate nu se naște dintr-o lipsă de reguli. Se naște din prea multă corectitudine într-un spațiu lipsit de căldură. Apare atunci când copilul este apreciat pentru ce face, nu pentru cine este. Când este lăudat pentru performanță, dar nu văzut în vulnerabilitate. Când emoția este corectată, iar sensibilitatea este tratată ca slăbiciune. Mesajul interior devine, trebuie să fiu impecabil ca să merit. Și astfel se naște rigiditatea, nu ca trăsătură de caracter, ci ca armură. Rana de nedreptate te învață să te controlezi, să fii corect, să fii responsabil, să nu greșești. La maturitate, această rană se manifestă prin perfecționism, autocritică severă, dificultatea de a primi, sentimentul că trebuie să duci totul singur. Nu pentru că ești rece, ci pentru că ai învățat că emoția nu a fost sigură. Rana de nedreptate te poate face să confunzi forța cu lipsa de nevoie, să crezi că a cere ajutor înseamnă a eșua și încet te separi de tine, devii funcțional, eficient, respectat, dar pe dinăuntru ceva se închide. Adevărul pe care rana de nedreptate îl ascunde este acesta. Nu ai fost iubit condiționat pentru că ai fost insuficient, ci pentru că mediul nu a știut să iubească altfel. Vindecarea acestei răni nu înseamnă să renunți la integritatea ta. Înseamnă să lași loc pentru umanitate, să greșești fără să te pedepsești, să simți fără să te corectezi, să primești fără să te simți dator. Când rana de nedreptate începe să se vindece, rigiditatea stopește, apare blândețea, nu ca slăbiciune, ci ca maturitate emoțională. Și din acel loc, forța ta nu mai este apărare, este prezență.